Dacă mai vrea dragul să miște. Uite-l aici undeva. Uite, se vede ciocul, uitați ciocul și a spart aici. Temperatura. Ne trebuie o temperatură corectă de la început până la sfârșitul incubării. Al doilea lucru la care trebuie să fim foarte atenți și este foarte important este umiditatea. Ventilația. Aici, la incubatoarele profesionale, putem spune că ni s-a luat de pe cap treaba asta. Întoarcerea ouălelor, stocarea ouălelor până la incubare. Igiena incubatorului. Este foarte important să dezinfectați, să spălați incubatorul. Nedeschiderea ușii, asta e o chestie care se întâmplă des. Am făcut 300 de găini, nu s-a rupt niciun deget. Bună dimineața și bine v-am găsit la un nou vlog, aici fermierul vostru preferat. Am făcut primul video în care v-am dat câteva sfaturi din experiența mea cu crescutul puiilor și păsărilor de curte, în special găini și prepelițe. Iar astăzi m-am gândit să facem un video în care vorbim și despre o incubare cât mai corectă și factorii care influențează o rată de ecloziune cât mai mare. După cum știți, eu colaborez pe partea de incubatoare profesionale cu Clocitoarea Ideală, cu domnul Dinu. Am acest incubator IP5, dacă nu greșesc, nu mai știu exact câte o să vă las pe ecran, o să fac screenshot-ul și vă las pe ecran. N-am ținut minte pe de rost toate treburile astea. Și în partea dreaptă, unde nu cred că se vede pe cameră, este eclozorul. Primul incubator profesional a fost eclozorul. Acum îl folosesc pe post de eclozor, de-aia îl numesc eu așa, dar el foarte bine poate funcționa și ca incubator. Deci poate face partea de incubare și partea de ecloziune. Prima oară am cumpărat incubatorul mic, cred că este cam cel mai mic pe care îl vinde domnul Dinu, pentru că micul, din câte am înțeles, nu-l mai vinde. L-am cumpărat pe acesta, am început să postez pe TikTok că au ieșit pui. Chiar undeva în partea asta era pus, dacă nu greșesc, în partea stângă. S-a întâmplat ca video acela să bube pe TikTok și au început să vină oameni care își doreau pui de la mine. Și mi-am dat seama atunci că nu am cum să fac față, nu aveam atâtea păsări care să se ouă și am zis, băi, trebuie să fac ceva, vreau să scot pui, mă descurc, am văzut că mă descurc. La început îi vindeam la orice vârstă, până mi-am dat seama că, bă, sunt câteva probleme pentru că sunt oameni care nu știu cum să crească, nu le oferă atenția necesară. Vă las link în descriere de la celălalt video în caz că vă luați pui, ba de la mine, ba de la altcineva, câteva sfaturi ca să nu aveți mortalitate. Și l-am sunat pe domnul Dinu, ce ne facem, că am început să am cerere, am și ouă, dar nu mai am loc în incubator, care acum v-am spus e eclozor. Și mi-a zis, băi, hai să facem o treabă, m-a sfătuit, deci chiar am avut noroc, a stat cu mine în telefon, mi-a explicat, a fost mai greu la început până am înțeles. Mi-a spus, băi Alex, tu trebuie să începi să pui păsări, vrei să scoți săptămânal? Și am spus, da. Și a încercat dânsul să-mi explice, vă spun sincer că prima dată n-am înțeles mai nimic, dar am zis da. Mi l-a oferit pe acesta parcă la 4.000 și un pic de lei, cred, care este de 3 ori mai mare decât eclozorul, dacă nu greșesc. Am mers pe treaba asta cu de 3 ori mai mare ca să putem scoate săptămânal. Pun primul etaj, să zicem, prima zi, un al doilea și al treilea. Cel de sus, care a fost primul pus, când îl voi pune al treilea etaj, cel de sus deja va avea 21 de zile, 18 de fapt când trebuie mutat în eclozor. Acela s-a golit, vin cu alte ouă și îl umplu. Înțelegeți? Pot scoate săptămânal, adică timp de o lună pot scot 4 serii lejer. Ouă, să am, pe rest nu-i problemă. Acum în iarnă, în decembrie, am reușit să-l prind pe domnul Dinu un pic mai liber, că a spus că din ianuarie, și în caz că vreți și voi să cumpărați incubator sau eclozor sau orice de la domnul Dinu, de preferat acum, în perioada asta, pentru că din ianuarie o să înceapă haosul și pe ouă de incubat, și pe pui, și pe incubatoare, și pe tot. Și domnul Dinu a zis clar că nu poate să mai bage pe nimeni. Chiar la Indagra a fost un domn care a vrut incubator, a spus că vrea în primăvară și domnul Dinu a spus oarecum l-a refuzat sau de fapt l-a întârziat, l-a amânat și a spus nu am cum să vă servesc în primăvară, a spus că are full. Am reușit să prind un pic de spațiu și va veni un incubator ca acesta, ca lățime, numai că la 1,90 m înălțime. După calculele mele împreună cu domnul Dinu, triplăm capacitatea, adică acest incubator va fi folosit ca eclozor după ce va veni celălalt, iar cel mare va fi incubator. Cu cel mic ne gândim ce facem, vedem dacă ne apucăm să băgăm rațe sau... În fine, nu vreau să stea nici el, va munci și el pentru că... În fine, și-a scos banii, dacă mă întrebați sincer, cât a fost 2000 și ceva de lei, și-a scos banii, dar trebuie să mai muncească, de ce să stea? Cum știți foarte bine că și la agricultură de multe ori spun că nu trebuie să stea pământul, așa nu vreau să stea nici ăsta mic. În el, de exemplu, putem să băgăm prepelițe. Că tot acum avem și prepelițe, o să înceapă oatul și putem să băgăm, să scoatem, să vină la diferite vârste. Bun, acum o să facem un top 10, să spun așa, sfaturi sau lucruri la care trebuie să fiți foarte atenți când băgați ouă la incubat. O să încerc să merg pe două linii, să zic așa, în același timp, să merg și pe incubatoare profesionale și pe incubatoarele hobby, cum ar fi Cleo. Eu recomand Cleo, n-am încercat, nu spun că puișor nu e bun sau câte mai sunt. Eu am folosit Cleo, am fost super mulțumit și de-aia vă sfătuiesc pe voi Cleo. De restul nu pot spune dacă sunt mai bune sau mai slab calitativ decât Cleo, pentru că nu le-am folosit. Prima oară, cel mai important ca la pui de găină după ce au ieșit, este temperatura. Ne trebuie o temperatură corectă de la început până la sfârșitul incubării, respectiv eclozării. După cum vedeți, cred, în spatele meu, ecranul acesta, cred că îl vedeți mai mult ca sigur, este setat la o temperatură de 37,8 și el, acum sus, afișează exact ce temperatură în incubator. Și în incubator, ce credeți? Este fix 37,8. În eclozor, în schimb, când încep puii să iasă, avem 37,5, este setat și la, ce credeți? Tot 37,5 are și înăuntru.
La Cleo, nu știu să vă spun exact, n-am mai folosit de foarte mult timp, tot pe undeva pe acolo trebuie să se învârtă temperatura. Din câte știu, la Cleo foloseam să fie între 37,5 și 38,5. După cum vedeți și la acesta, funcționează cam tot la aceeași temperatură. Vedeți că incubatorul mare a ajuns la 37,9. Este setat când ajunge la 38 de grade, pentru că se întâmplă. Acum, de exemplu, ați văzut și s-a văzut un clink. În momentul ăla pleacă ventilatorul din dreapta ca să scoată surplusul de căldură. O să vorbim un pic și despre ele la final, acum vom face mai exact sfaturile, să zic așa. Al doilea lucru la care trebuie să fim foarte atenți și este foarte important este umiditatea. Trebuie să fie o temperatură și o umiditate cât mai corectă pentru a avea o rată de ecloziune cât mai mare. După cum vedeți, acesta trebuie să aibă 57, are 54 acum pentru că am blat un pic mai devreme la el, i-am completat cu apă pentru că trebuie să scot tot la sfârșitul videoului, o să vedeți. Scoatem de aici o serie de ouă și o băgăm în eclozor. Eclozorul și el este pregătit, are umiditate, are căldura pregătită. Vedeți că aici avem umiditate 57%, aici o menține 18 zile, în schimb la eclozor avem 75%, deci la eclozor automat trebuie să fie umiditatea mai ridicată, cum și la Cleo, 18 zile puneți într-o singură alveolă, iar ultimele 3 zile puneți în ambele alveole. Eu, pe lângă și la Cleo, am învățat și eu mai târziu, unul din primele șarge, să zic așa, folosesc la eclozare, ca să ajut un pic, folosesc oțet, de exemplu la incubatoarele Cleo Hobby, foloseam o linguriță, dacă nu greșesc. Aici, sincer să vă spun, pun la ochi. Nu pun mult, o sticlă de asta nu mi-ajunge foarte mult. Nu punem încât să, spun așa, să drogăm puii. Apa împreună cu oțetul se vor evapora și vor subția un pic coaja oului, cât timp 2-3 zile vor sta ouăle în eclozor. Automat puii vor sparge mult mai ușor coaja. De aceea și umiditatea mai ridicată, ca să poată puii sparge mult mai ușor coaja și să avem o rată de ecloziune cât mai mare. Aici este foarte importantă să nu rămână umiditatea 57%, cum este la incubator, pentru că altfel, când ajung, dacă le lăsăm aici, să zicem, oprim întoarcerea, dar le lăsăm la 57, nu vor reuși să spargă. Coaja va fi tare, nu vor reuși să spargă. Degeaba am făcut noi mirajul la ziua 10, să spunem, am văzut că au format, am păstrat doar ouăle care au format, dar noi în ultimele 3 zile, când ei trebuie să iasă, noi lăsăm umiditatea așa. Nu vor ieși, adică veți vedea foarte bine că puii sunt morți în ouă. Mi s-a întâmplat și mie până am învățat să evit această treabă. Ventilația. Aici, la incubatoare profesionale, putem spune că ni s-a luat de pe cap treaba asta. Sunt programate pe calculator, le-a programat domnul Dinu după foarte multe teste și foarte mulți ani în care tot a testat. Nu știu, odată la ceva timp pleacă singură ventilația, nu avem noi treabă. La surplusul de căldură sau de umiditate, la fel, dă drumul la ventilatorul ăla. În stânga aici are alt ventilator de unde trage aer din cameră proaspăt, iar pe cel din interior îl dă afară pe partea aia. Deci ventilația la incubatoarele profesionale marca Crucitoarea Ideală este asigurată, nu trebuie să ne batem noi capul. În schimb, la incubatoarele Cleo, de ce? Că am primit de foarte multe ori întrebarea de la diferiți urmăritori de-ai mei, că domnule, de ce să nu-mi recomanzi incubatorul Cleo cu cheiță? Spuneți-mi cum se face aerisirea la incubatorul ăla dacă noi nu ridicăm capacul să întoarcem ouăle. Este suficient dimineața și seara să facem treaba asta, dăm capacul la o parte, întoarcem ouăle frumos, manual și în momentul ăla am și aerisit ouăle. Altfel, nu prea aveți cum să aerisiți ouăle. Decât puteți și cu cheița, să zicem, întoarceți cu cheița, dar dați capacul la o parte un pic. Că altfel, asta e diferența dintre un incubator hobby, cu care puteți scoate, credeți-mă, 80-85%, dacă aveți ouăle foarte bune și faceți o incubare corectă. În schimb, la asta e mai puțin de muncă și vă duceți în 85-90% lejer dacă aveți la fel ouăle bune. Întoarcerea ouălelor, la fel și aici. De-aia vă spun, încerc să merg în paralel cu cele hobby și cu cele profesionale. Nu știu să vă spun din cât în cât este setat ăsta, domnul Dinu știe treburile astea. Sincer, nu bat capul, cred că din 90-90 de minute, nu știu exact. Astea întorc singure. Incubatoarele performante întorc singure, nu mă doare capul, nu-i. Eclozor, în schimb, și dacă aveți doar un incubator, de exemplu, și îl folosiți și pe poze incubator și de eclozor, în ultimele 3 zile trebuie să modificați niște setări simplu, vă învață domnul Dinu, vă dă și instrucțiuni, dar oricum la început puteți să-l sunați și vă sfătuiește exact ca să aveți o rată cât mai mare de ecloziune. Acesta la mine are setările lui, știe când să întoarcă, știe când să aerisească, știe tot ce are de făcut. Eu o dată pe zi sau la 2 zile, depinde, completez apă în tăviță. În rest nu fac nimic altceva. Iar eclozorul are întoarcerea oprită, am oprit-o eu. Nu se întorc niciodată tăvițele cu ouă, pentru că ultimele 3 zile, știți, nu se mai întorc ouăle. La incubatoarele Cleo, adică incubatoarele hobby, este suficient să întoarceți o dată dimineața și o dată seara. Acum mai e o chestie aici, o discuție. De când folosesc incubatoarele de la domnul Dinu, întoarcerea pleacă din prima zi. Deci am băgat ouă aici, întoarcerea a început deja, pentru că, să spunem, și dacă am băgat prima serie, vedeți, a plecat iarăși fenul pentru că a ajuns la 38. Nu știu cât se vede pe cameră, dar vă zic cât de cât și cum funcționează, cât de smart e, încât face totul singur. Am băgat prima serie, putem să oprim întoarcerea primele 3 zile, cum se face la incubatorul Cleo Hobby, dar următorul etaj automat trebuie să aibă întoarcerea din primele zile, din prima zi, pentru că altfel, dacă oprim la al doilea etaj întoarcerea, vom opri și la primul etaj, că nu sunt independente, nu au fost gândite încă independente și nici nu prea aveți de ce să le faceți independente, pentru că nu puteți ecloziona și în incubator niște ouă care au ajuns la ziua 18, iar mai jos avem ouă care sunt ziua 5, pentru că umiditatea este diferită și temperatura, ați văzut foarte bine, scade cu 0,3 grade. Acum nu știu să vă spun, n-am încercat la Cleo, tot zic că bag
un incubator Cleo, că le-am pe ambele trase aici pe dreapta, dar credeți-mă că nu mi-a ars, unul la mână n-am avut timp și doi la mână, mie că uit să le întorc și dimineața și seara. M-am obișnuit cu astea automate și îmi e că uit și nu pot să le testez cu adevărat, să vă arăt, băi, chiar putem scoate și cu Cleo destul de bine. Nu știu să vă spun dacă e mai bine cu întoarcerea din prima zi sau cu întoarcerea din ziua 3-4 să înceapă întoarcerea. Nu știu să vă spun. De când am luat asta de la domnul... Înainte pe Cleo așa făceam, nu întorceam primele 3 zile. De când am asta de la domnul Dinu, întoarcerea din prima zi, doar ultimele 3 zile nu mai întorc. Am o rată bună, deci cred că funcționează și așa. Ar fi foarte bine să pot odată să testez chiar pe ăsta mic aș putea să testez odată, că tot zic ce bag la el și să fac așa, odată să bag o serie, să spunem, de ouă. Dar aici e cu du-te vino, pentru că rata de ecloziune poate fi influențată de alți factori. Dacă ouăle alea, nu știu, a fost un pic într-o seară mai frig, automat nu mai avem aceeași rată de ecloziune. Nu se poate verifica, e destul de greu să ții ouăle exact la fel. Nu știu cum să mă exprim, să înțelegeți. Deci cred că este bine și așa și așa. Poziționarea ouălor în incubator. La cele profesionale, din sitele acestea, în fine, asta cred că e de prepeliță, da, nu mai iau de găină. Oul cu vârful în jos, la fel și cel de găină cu vârful în jos, singur va pleca ouăle. În schimb, la Cleo nu aveți cum să puneți ouăle cu vârful în jos, va trebui să le puneți pe lateral. Așa se poziționează, doar să țineți minte dacă vă luați incubator profesional, dar nu cred că nu vă spune domnul Dinu, cu vârful în jos și o să vedeți că urmează și păstrarea ouălor până începe incubarea, tot cu vârful în jos și cât le păstrăm până le băgăm la incubator. Calitatea ouălor, aici e un subiect, de-aia vă spun. Eu am avut aici, m-am dus, cred că cel mai sus, m-am dus undeva la 93% rată de ecloziune. Din ouăle care au format pui, adică dacă am avut, nu știu, am băgat 100 de ouă, 10 la Miraj, nu formaseră, automat le îndepărtez și mai departe rata de ecloziune o pun direct pentru cele 90 de ouă, pentru că celelalte 10 ouă, incubatorul nu are nicio vină, că dacă iau ouă din congelator acum și le bag în el, n-are cum să formeze, deci e clar. Așa putem calcula rata de ecloziune. Am avut cel mai mult 93 sau 94%, atunci au fost ouăle mele, era vară. Știu că am avut un val mare de ouă, nu știu ce se întâmplase. Le dădeam multă verdeață, am avut un val mare de ouă, le-am băgat pe toate, cred că în 3-4 zile am strâns, am băgat pe toate și atunci am avut cea mai mare rată. Vă sfătuiesc ouăle, dacă nu le aveți voi, o să vorbim imediat despre cum se păstrează ouăle până la procesul de incubare. Dacă nu le aveți voi, de preferat să cumpărați din surse cât mai sigure. Sunt foarte mulți crescători cunoscuți pe Facebook, mai ales s-atea grupuri de păsări și așa. De exemplu, vă spun sincer, nu mai știu ce rasă am vrut să iau eu la un moment dat. Am intrat pe un grup de păsări, am întrebat, domnule, cine are ouă de alea? Au venit alți crescători care nu aveau rasa aia, dar mi-au recomandat un crescător. Și când am văzut numai numele crescătorului ăla, mi-am dat seama, băi, ce trebuie. Nu luați, părerea mea, de pe ouăle X, sunt șanse foarte mari să luați țepe, am luat și eu țepe o grămadă. Nu luați de surse nesigure. Acum, știți cum e, fiecare își asumă un risc. Eu l-am dat ouă de Bracm albastru, cred, am dat foarte mulți bani pe ele, mi-am luat foarte mare țeapă, au ieșit foarte puțin pui. Când l-am sunat pe om să-i spun treaba asta, știți povestea mulți dintre voi, mi-a spus că n-am știut să bag la incubat. Ce n-a știut dânsul, și am spus asta la telefon, odată cu ouăle de la dânsul, am băgat câteva ouă și de la mine. Am avut o rată la mine de, nu venea să cred, la dânsul au ieșit 2 pui. Deci, de asta vă spun, aveți mare grijă, consumați curent, consumați timp, toate astea și vă dați seama că n-a ieșit nimic, că vă demoralizați, poate nici nu mai încercați a doua oară. Asta vă spun, nu e neapărat vina voastră, că n-a ieșit nimic din ouăle alea dacă nu le luați dintr-o sursă sigură. Nedeschiderea ușii, asta e o chestie care se întâmplă des și la Cleo, mai ales la Cleo. Am făcut-o și eu mai ales la început, când am avut prima incubare, cred că am avut-o pe prepelițe, cred, la incubatorul Cleo. M-am entuziasmat, am deschis capacul de 100 de ori. Vedeam că mai iese un pui, luam, ce drăguț, ce drăguț. La fel și la acestea. Astea sunt făcute în caz că pică curent, undeva la 8 ore să mai ține temperatura și umiditatea dacă nu deschizi ușa. În schimb, cât de profesional or fi ele. Au izolație, știu cum le face domnul Dinu, dar dacă deschidem ușa într-una și foim, se pierde umiditatea, se pierde căldura, punem incubatorul mult mai mult la muncă, ne întrebăm de ce avem un consum de curent mai mare. Deci evitați cât mai mult posibil. Eu la ăsta, de exemplu, umblu o dată pe zi sau se mai întâmplă să umblu maxim de 2 ori pe zi când am de scos. Cum s-a întâmplat astăzi, am completat cu apă. Am completat cu apă că aveam un bidon aici și vreau să-l golesc ca să nu o să-l umplu iarăși. Deși puteam să nu-l umplu atunci și când scoteam etajul care intră în eclozor, puteam fix atunci să umplu cu apă și în momentul ăla mă mișcam mult mai repede. De asta vă spun, nu deschideți decât o dată sau de 2 ori și când este partea cu ecloziunea, lăsați, nu vă mai grăbiți, că vedeți că au ieșit 3 de dimineață și mai sunt că 5 seara și vreți să scoateți pe aia 3 care au ieșit de dimineață. Credeți-mă că nu le e foame la început, lăsați-i acolo că stau bine, lăsați-i să se usuce complet, contează foarte mult. Nu vă grăbiți, la mine stau cam cel puțin, deci dacă a ieșit primul acum, 24 de ore nu deschid ușa. Umiditatea e făcută, tot, lasă iasă și ceilalți. Nu vă dați seama cât de mult afectează, că tot deschidem ușa și scade umiditatea, mai ales la partea de ecloziune. Hai că ăsta la incubare îl face imediat, sau 557 imediat, temperatura o face, dar ăsta pierde toată umiditatea, cojile de ouă se usucă, adică chinuim pui când va trebui să punem un pic mai mult la muncă. Evitați să vă entuziasmați și lăsați să iasă pui în ordine.
Ce am uitat să spun la partea de umiditate, la cele profesionale nu trebuie să dăm fâs-fâs cu apă. În schimb, la Cleo, de exemplu, vă spun sincer, eu am testat-o, deși domnul Liviu, producătorul, mi-a spus că nu e bine că am făcut treaba asta. Puteți să veniți cu fâs-fâs, cu apă călduță o dată pe zi, să dați pe peretele incubatorului. Dânsul mi-a spus că, băi, nu e bine, asta este șniții care se ceartă, cred că cu iepurile se ceartă mai mult ca sigur. Mi-a spus că nu e bine pentru că creștem umiditatea mult prea mult și automat puii se umflă de la atâta apă și ies greu din nou. Acum, nu știu să vă zic, eu așa făceam și aveam o rată mai mare. Nu făceam flash că tot incubatorul, dădeam câteva fâsfâsuri pe capac, o singură dată pe zi. Verificarea ouălelor. Nu este adevărată treaba cu bănuțul sau bănuțul, îi spuneam toți. Nu e adevărat, aia e bula de aer. Puiul la sfârșitul, în perioada de ecloziune, o să spargă acea bulă și de acolo va respira și abia după aia va începe și va sparge coaja. Este necesară, dar nu prin bula aceea de aer vedem dacă oul este bun de băgat la incubat sau nu. Înainte să le băgăm la incubat, vă sfătuiesc să puneți lanterna pe ele. Nu mai stau acum să vă arăt, dar înțelegeți mai departe. Puneți lanterna lipită de ou, un blitz sau o lanternă ceva undeva mai la întuneric și vă uitați dacă există fisuri sau dacă oul e crăpat pe vreundeva, că de multe ori la ochi poate nu se vede, dar prin lumină 100% se vede. Îndepărtați ouăle care sunt crăpate pentru că vor face o presiune destul de mare în incubator și mie mi-a bubuit în eclozor, mi-a bubuit un ou, a trebuit dat tot afară, curățat. Nu e problema asta, că mai mucești un pic, dar mirosul, credeți-mă, miroase foarte urât, foarte scârbos miroase. De asta vă spun, verificați ouăle înainte. Mirajul. Putem să facem mirajul. Domnul Dinu mi-a spus că din ziua 8 sau 9 putem face mirajul ouălelor. Așa pe net și peste tot am văzut de la ziua 7-14. Acum, nu știu, undeva la 8, 9, 10 zile, vedeți dacă a format sau nu. Cu cât e mai târziu, cu atât mai sunt ouă la care poate spune un semn de întrebare. Ba, a format, n-a format. Eu le las și pe alea, dar ținând cont că eu am ajuns la ziua 9, 10 și abia atunci verific, fac mirajul la ouă, ca îmi dau seama sigur care a format și care nu a format. Noi astăzi avem... Da, astăzi avem și de mutat, dar cred că avem și de făcut miraj astăzi. Cred că da, o să ne calculăm după și dacă avem și de făcut miraj, o să filmăm și asta după ce terminăm discuția cu sfaturile. Mirajul puteți să-l faceți ca să îndepărtați ce, de exemplu, în incubatorul Cleo, în loc să întoarceți 52, rămâneți să întoarceți 30, că 20 nu au format nimic. Iar în incubatoarele performante, m-a sfătuit domnul Dinu, tot o ducem în perfecțiune, să zic așa. Încercăm să ne ducem să atingem topul, pentru că, cum am spus și în episodul anterior, când am vorbit despre cum să aveți grijă de pui în primele zile, mă interesează să scot din 100 de ouă 99 de pui. Bine, nu, glumeam, să scot din 100 de ouă 101 pui dacă s-ar putea. Ideea e să mă duc cât mai sus pentru a avea un profit, pentru că am cost pe fiecare pui, pe fiecare ou, curent automat. Și mi-a spus domnul Dinu, băi, verifică-le în ziua 9 și scoate afară ce e, dar nu le muta pe toate grămadă, lasă găuri. Aici un ou, aici spațiu, aici un ou și tot așa, ați înțeles? Ca să poată aerul să circule mult mai ușor printre ele. Stocarea ouălelor până la incubare. Eu vă spun sincer, acum părerile sunt împărțite, unii țin 7, alții am auzit că țin până la 14 zile ouăle. Eu, ca să nu risc și ca să-mi funcționeze mie tot sistemul bine, le păstrez maxim 10 zile sau 7-10 zile, undeva acolo. Ca temperatură, eu le am aici în stânga mea, stau în aceeași cameră cu incubatoarele. Ouăle se păstrează undeva la 10-15 grade ca temperatură, ca să se păstreze cât mai optim. Cu vârful în jos, cum v-am spus și mai devreme, nu le luăm, nu le zgudărim, nu le agităm, le lăsăm acolo, venim în fiecare zi și adăugăm. Eu am aici... Asta e șniții care se ceartă iarăși cu iepurile. Eu am cofraș aici de 30 de ouă, le strâng aici zi de zi, ca să nu apară probleme. Momentan nu e atât de frig în timpul zilei încât să fiu obligat să strâng de 2 sau de 3 ori pe zi cum fac iarna. Iarna când și în timpul zilei sunt 0 grade, mă duc de 2-3 ori pe zi la ele și fac o tură frumos, am strâns, am adus aici la căldurică. Încercați să țineți așternut curat la găini ca să nu se murdărească ouăle. Acum, părerile sunt împărțite și aici, eu vă zic exact cum fac eu. Nu zic că e cel mai corect, dar la mine a funcționat treaba asta. Un ou are mai mult de suferit dacă îl ștergeți sau îl spălați sau îl dezinfectați decât dacă îl lăsați cu găina pe el. Credeți-mă, e mult mai... Deci eu am testat așa și mi-am dat seama, bă, lasă-l cu un pic de dejecție pe el, un pic de noroi, orice ar avea, decât să stau să mă apuc să-l frec, să-l șterg, pentru că în momentul ăla, din nou ăla nu știu dacă mai este ceva. Deci așternut curat la găini, strânse cât mai des, nu le lăsa să treacă o noapte peste ele, mai ales că acum se duce în 0 grade, 1 grad seara, perioada asta, la o temperatură de 10-15 grade păstrate, cu vârful în jos, cam atâta și nu mai mult de 7-10 zile, părerea mea. Igiena incubatorului. Este foarte important să dezinfectați, să spălați incubatorul după fiecare incubare. Eu având aici eclozorul, mie aici nu mi-este nici măcar un pui, mie sunt eclozor, toată magia se întâmplă în eclozor, deci eu aici nu trebuie să spăl nimic, decât dacă termin sezonul și am pus pauză o lună, îl iau și pe ăsta și îl dezinfectez. În schimb, ăsta trebuie de fiecare dată, după fiecare eclozare, trebuie luat și frecat și durează o grămadă, puf.
e foarte mult, dar trebuie făcută treaba asta ca să nu apară probleme, boli sau eu știu mai departe la următoarele serii pe care le bagă un eclozor. La Cleo la fel, trebuie și el curățat, îl opriți frumos, îl scoateți din priză, vă apucați, îl frecați cu burete, cu clăbuc, cu ce vreți voi, îl luați și îl spălați, deci toate trebuie spălate și dezinfectate pentru următoarele serii. În caz că pică curentul, am primit și întrebarea asta de foarte multe ori, la cel profesional v-am spus că acum depinde ce temperatură e în cameră, undeva la 8 ore, din ce am înțeles de la domnul Dinu, mai ține cât de cât temperatura și umiditatea. Vor scădea un pic, dar nu drastic. În schimb, la Cleo, neavând izolație atât de bună, am înțeles de la oameni că pun pături peste, lasă doar gura, eu o să vedeți cei care aveți pe capac, e o gaură mică pe unde mai intră un pic de aer și puse bidoane cu apă caldă lângă. Mai mult ta nu știu ce puteți să-i faceți, ideea e că, de exemplu, eu am generator, cei care sunteți mai vechi pe canal știți că am generator pregătit oricând e, are full făcut. Când s-a întâmplat să pice, deși eu am bateria care e full acum, dar să spunem că se termină și bateria, nu intră nici în panouri și a picat și curentul. Am luat frumos generatorul, l-am tras aici, l-am pornit și astea două plus becurile de la maternități pleacă pe generator. Gălăgie, consum de combustibil, dar e foarte bine așa că nu pierd ce am în incubatoare. Pot să am o de valoare de 4, 5, 6 mii de lei. Pui la fel, nu mai vorbim de ce sume pot fi la pui, depinde cât de mulți sunt acolo. Ce am greșit la generator și vă sfătuiesc, dacă aveți bani când vă cumpărați generator, investiți un pic mai mult și luați unul automatizat, încât când pică curentul din rețea, el să plece singur. La mine nu se întâmplă treaba asta și trebuie să fiu eu pe fază. Cum a fost o seară în care am rămas aici până la 12-1 noaptea, ceva de genul, până a repornit curentul și oricum m-am dus acasă, dar m-am dus cu o frică foarte mare, era iarnă, nu aveam unde să dorm pe aici sau ceva, înghețam până dimineața și asta oricum cu o teamă foarte mare pentru că nu știam dacă se va mai întrerupe cât timp sunt eu plecat. Că se întrerupe o oră, nu e capăt de lume, dar bine, afectează automat, este afectată incubarea, rata de ecloziune este afectată, dar nu la un foarte mult, nu știu, 1, 2, 5%, nu extraordinar de mult. Am înțeles că cel pe care l-am eu pot să-i fac automatizare, trebuie să văd cu un electrician bun, să cumpăr ce-i trebuie și am înțeles că pot să leg la rețea și când simte că nu, dar la mine e un pic mai complicat, că am și panourile și astea, nu știu exact, trebuie să găsesc un electrician bun, am pe cineva cu care să vorbesc, să vedem cum facem, că ok, nu mai vine de la rețea, dar poate mai am în baterie și poate să vină din baterie în ele. No, cred că e normal să se leagă la baterie, nu știu exact, un electrician foarte bun, dar ar fi bine să aveți un backup. Pentru că dacă aveți multe ouă puse și ați dat bani pe ele sau aveți pui sau ceva, aveți foarte mult de pierdut. Aici este camera de incubare la ora actuală și aici va rămâne pentru că deja ferma în mare parte suferă, să zic așa, o modificare destul de mare. Am renunțat la iepuri, știți foarte bine, camera iepurilor a devenit camera puiilor, acolo vor fi maternități făcute, în fine, nu anul acesta, așteptăm anul acesta, punem banul la subsaltea, strângem bănuți și facem camera aia cum trebuie făcut o izolație. Acum am un consum destul de mare de curent pentru că camera aia nu e izolată, nici tavanul, nici nimic și se pierde toată căldura care e în ea și cam am becuri pe puii aia ca să pot să le fac temperatura asta. Trebuie pusă o gresie, o faianță sau, în fine, am vorbit cu un domn acum când am fost la Indagra și am găsit o vopsea care se dă pe pereți cauciucată și e foarte tare că pot să speli cu o lavetă. Pe jos există atâtea variante. Ideea e că vreau să facem să fie cât mai igienic, cât mai steril, dacă aș putea spune așa și pentru că vrem să scoatem, v-am spus, vrem să ne extindem pe partea de pui și nu mai vreau să mai intre în camera aia până nu te schimbi, nu mai intri cu încălțările de afară. Vreau să respectăm câteva chestii pentru că, să spunem, dacă intri cu o boală și ai 100 de pui, tot plângi, dar parcă nu plângi atât de tare cum plângi dacă intri și ai 2000 de pui acolo. Dacă, Doamne ferește, s-au dus toți, vă dați seama, o pierdere foarte mare la bani. Și în camera asta și în camera puilor vom investi foarte mult în anul care vine, anul următor, punem bani pe bani și ne apucăm. Trebuie făcută și aici izolația, incubatoarele. Nu consumă mult, credeți-mă, cel mai mult consumă până ajung la umiditatea și temperatura optimă. După cum vedeți acum, n-am niciun bec aprins aici. Asta înseamnă că el stă în parametri. În schimb, se poate aprinde wet-ul, adică va da semnal către rezistența din vasul de apă, să dea rezistența căldură în continuare să se încingă, ca să poată încălzi apa, să apară vaporii de apă, ca să crească umiditatea automat. Poate porni hit 1 sau hit 2. 1 sunt hit pedurile de pe spate, 2 cred că este rezistența aceea de la ventilator. Mai e fanul de pe partea aia care la fel poate pleca dacă e umiditatea sau căldura prea ridicată. Adică cam ăștia sunt consumatorii. La ora actuală eu nu am niciun consumator acum. Singurul consumator este ventilatorul care tot circulă aerul în incubator. Dar fiind în parametri, el acum nu consumă nimic. Eclozorul în schimb acum se chinuie să facă umiditatea și căldura. Sunt 37,3 grade și trebuie să fie 37,5. Acum i-a dat hit 1, s-a oprit wet-ul, deci a ajuns la 75 umiditate. Nu mai dă semnal în rezistență să încălzească apa. Și acum doar hitul 1 mai e, care se va opri când va ajunge la 37,5. Nu știu dacă sunt hit pedurile sau... dar nu prea contează. Consumă foarte puțin, dar asta doar dacă în cameră este o temperatură decentă, de, nu mai știu, a zis domnul Dinu, cred că undeva la 20 de grade, cred, nu vreau să vorbesc aiurea, dar să fie o temperatură constantă. Aici, nu știu, o să urmărim cu niște termometre, va trebui să mai investim un pic în termometre, să punem câte unul fiecare cameră ca să vedem exact ce temperatură avem aici. Incubatorul și eclozorul au termometre înăuntru
pe care le urmăresc din telefon, în caz că cade umiditatea sau temperatura, primesc imediat alarmă. De multe ori se întâmplă să deschid eu ușa, să pun apă și imediat îmi vii pe telefonul și mă sperii, bă, ce s-a întâmplat, dar după aia îmi dau seama, stai, că am umblat eu acum 10 secunde, un minut. Camera asta trebuie la fel să o izolăm. Aș vrea să punem un pic de gresie, să o facem cât mai, cum să zic eu, curată și locul în care păstrăm ouăle la fel, aș vrea să fac o cutie destul de mare, care pe heatpad-uri și un termostat să țină temperatura de 18 grade. Vara nu prea avem ce să facem. Vara păstrez ouăle la temperatura la care se poate, că nu stau să pun aer condiționat aici. Punem prima serie la incubate, foarte importantă treaba asta. Punem în Cleo, da? Cleo a fost gol și vrem să punem la el. Nu îl preîncălzim și băgăm ouăle reci în el. Avem două variante, ori lăsăm ouăle să ajungă la temperatura camerei sau chiar mai călduți, ori dacă nu, punem ouăle, tot nu le pui de afară, le pui cât de cât la o temperatură mai ridicată, să zicem. Când ai pus ouăle, ai dat drumul și la incubatorul Cleo să facă. La fel și la cele profesionale. Eu lucrând aici pe serii, eu înainte trebuie să preîncălzesc ouăle. Nu le pot pune nici din camera asta, fiind un pic răcoare aici, nu pot să le iau direct de acolo și să le bag în el. Pentru că o să am surpriza neplăcută să-mi facă un condens pe ele, rata de ecloziune va scădea, nu vor mai forma pui în ele, rata îmi va scădea foarte mult. Deci iau ouăle, le preîncălzesc un pic, le duc la o temperatură nu chiar 30, dar încerc să mă duc spre 30, ca după aia diferența dintre temperatura din incubator și temperatura ouălor să nu fie atât de mare, să nu mai facă condens. Credeți-mă, e foarte importantă treaba asta. Și treaba, când am mutat din incubatorul profesional în eclozorul profesional, eu deja ăsta e preîncălzit. El în mare parte, ouăle, să zic așa, între ghilimele spus, nici nu vor simți că au fost mutate. Acum le luăm să le mutăm în lădiță, veți vedea în imagine care urmează, și le verificăm să vedem care au format și care nu au format. Am făcut mirajul, dar poate mi s-a părut la câteva ouă că au format și de fapt nu au format. Oricum luăm unul câte unul să-l punem în lădiță, automat putem doar să punem blițul imediat, deci nu durează foarte mult. Bun, cam acestea au fost sfaturile pentru o incubare cât mai corectă. Sper că nu am uitat ceva. Avem și aici mascota fermei care m-a mușcat, n-aveți idee cât m-a mușcat pe timpul filmării, dar am încercat să joc teatru, ea este grăsuța. Ia zi. Eu apăr aici la incubatoare că încă sunt mică și n-am voie afară. De preferat nu țineți animale pe lângă incubatoare, dar nu avem cum, la ora actuală asta e situația. Ne adaptăm. Sper să vă fie de folos, chit că puneți la incubator hobby sau la incubator profesional. Sper să vă fie de folos acest video, să vă ajute, să câteva sfaturi mici, dar importante, cum a fost și cel cu nu deschidem ușa sau capacul de la incubator. N-aveți idee cât de mult influențează rata de ecloziune. Recomand incubatoarele de la domnul Dinu de la Clocitoarea Ideală, pentru că deja ăsta a fost primul, care acum e doar eclozor, ăsta a fost al doilea și acum în decembrie vine al treilea. La anul vă zic automat, cum ne-am pus targetul pentru câțiva ani, va veni unul, cum e ăsta, va fi încă unul la fel pe post de eclozor și va veni încă unul mare ca cel din decembrie, pentru că vrem să ajungem până la un anumit punct, un anumit număr de capete pe care le scoatem manual și acolo vom stagna, ne vom opri, ca să mai avem și noi, să zic așa, viață. Vă las link în descriere, de fapt la fiecare video aveți link în descriere, puteți oricând să sunați pe domnul Dinu, îi spuneți cam câte serii băgați, cam câți pui vreți să băgați anual și vă va sfătui că vreți să puneți pe serii sau că vreți să puneți doar o serie pe an mare, să luați unul mai mic așa și să-l folosiți și pe post de incubator și eclozor. Are și deplumatoare. Eu am deplumator de prepelițe, dar îl folosesc și la găini. Nu l-am folosit la rațe, nu știu dacă merge, deși domnul Dinu mă cam trage de mânecă mereu că nu l mai folosit la găini, că o să-i strici degetele. Am făcut 300 de găini, nu s-a rupt niciun deget. Mare control de sacrificare, adică vorbiți cu dânsul, vă sfătuiește și asta e foarte important. Oricând aveți o problemă, cum am avut eu cu tava de inox, că a făcut foarte mult calcar pe rezistență și nu mai încălzea, l-am sunat pe domnul Dinu, vino adum tava, mi-a curățat-o, a doua zi am luat-o, a schimbat de fapt și rezistența, că nu mai aveam ce să mai facem cu ea. Și de asta vă zic, colaborați cu producători români sau din țara voastră, dacă nu sunteți în România, pentru că vă pot ajuta mult mai repede. Cum era să am eu incubatorul din Italia și să stau să vorbesc cu producătorul, bă, trimite-mi o tavă de inox cu tot ce trebuie cu rezistență, că nu am cum să mai fac umiditatea. Și chestia că vă ajută oricând, mai ales primele 2-3 incubări, îl sunați și vă va sfătui, pentru că, na, să vă familiarizați cu incubatorul și deja să devină cum a devenit la mine, a devenit obișnuință. Bun, cam atât din acest video cu incubarea. O să vă arătăm acum cum facem mirajul la ouă și cum mutăm ouăle din incubator în eclozor și în câteva zile trebuie să ne trezim iarăși cu o serie de puiuți. Seria de puiuți va ieși în maternitatea de aici prima oară câteva zile, 3, 4, 5 zile, pentru că v-am spus în camera iepurilor era înainte, de acum înainte o veți ști ca camera puiilor. Nu putem controla temperatura exact și ca să o controlăm, să mergem la sigur cu temperatura, cum sunt eu exagerat acum ca să arate toți cum i-ați văzut în video anterior. Pun foarte multe becuri și consumul de curent este foarte mare. Așa că vor sta aici, pentru că aici noi trecem foarte des pe zi și eu și cameramanul și automat ne putem uita non-stop, bă, ce temperatura ăștia sunt bine, sunt bine. Îi ținem până undeva la 5-7 zile aici, ca să se îmbrace un pic, după aia mutăm în partea altă unde acolo mai avem de construit la maternități. Când vor fi mai multe maternități, automat și căldura se va ridica în cameră. Bun, haideți să trecem la treabă să vedeți cum facem mirajul la ouă și cum le mutăm din incubator în eclozor. Bun, acum luăm, ducem ouăle la drept ca să pot să iau tăvițele un pic mai ușor. El era înclinat, acum vină mai aproape să se vadă. Acesta este termometrul de la Tapo.
vedeți că vă trebuie și hub. Dacă îmi scrieți pe Facebook sau pe Instagram, vă zic exact ce trebuie, vă dau link să vă luați. El e termometru, dar vă trebuie obligatoriu și hub. Termometrul nu merge fără hub. Cred că termometrul undeva la 70 de lei și hub 1.000.000, nu mai știu exact, dar își merită banii din plin și eclozorul are la fel. Le-am dus la drept. Întotdeauna când folosim incubatoarele performante, oprim. Când vom deschide acum ușa, oprim. Eu am aici un pic de chin din cauza ei. Am deschis frumos. Nu avem foarte multe aici. Nu se o au chiar atât de bine. Uite aici deja telefonul cu lanternă. Nu, că mă descurc. Așa, și să sperăm că ultima încape aici. Ba, nu vom face altfel, că asta are mai puțin. Eu voi pune așa aici. Trebuie să ne trebuie masă un pic mai mare aici. Cu timpul le vom face, fiind rămâne asta camera de incubare. Închid asta ca să... Deja s-a pierdut din temperatură și din umiditate. Apa e caldă în continuare acolo în tăviță, deci o va face imediat înapoi și temperatura și umiditatea. Îl pornim, pleacă alarma care ne avertizează că, băi, vezi că nu ai parametrii care trebuie. Bun, să stingem și lumina, facem economie. Asta avem un pic 0,0001 kW. Și acum începem. Deși am atât de puține ouă, ar încăpea lejer toate într-o tăviță. Nu vreau să le înghesui, dacă tot am două tăvițe, de ce să le bag așa? Și începem cu... Cine știe să zică ce sunt astea? Vă zic eu. Aici avem cochinul galben pitic. Avem 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vezi? Aici am fost păcăliți la ouă acesta. Asta n-a format, am crezut că a format, dar de fapt nu a format. Le las aici, astea le putem arunca când avem ce să facem cu ele. Te rog, zi că și ăsta a format. Bun, uite-l. E bine, dacă aici a mișcat la un moment dat. Dacă mai vrea dragul să miște. Uite-l aici undeva. Deci avem 8 ouă de cochin. Rugați-vă să fie... Deci nu vreau, bine, vreau mai mult, dar m-aș mulțumi și cu un cocoș și o găină. Aș vrea mai mult pentru că poate până la maturitate mai avem pierderi sau ceva. O să am grijă de ei ca de ochii din cap. Sunt mulțumit de aici mai departe, e treaba mea să am grijă de ei și să scoatem, să trăiască și să putem scoate mai departe din ei. În mare parte aici toate sunt formate, se întâmplă uneori să mai fie câte unul care nu a format și ne-a păcălit pe noi. Aici avem Australorp, Brahma, Plymouth, a plecat alarma că încă nu a ajuns să facă parametrii. Te duci și apeși la butonul de dat în jos, cum ar fi, o săgeată în jos. Apeși scurt o dată pe el. Și aici mișcă, are chef de party. V-am spus, le-am făcut deja mirajul. Uite, aici deja sparge. Ăsta era de ținsul că am auzit că piuie. Uite, se vede ciocul, uitați ciocul. Și a spart aici. Ținsul că am auzit un piuit mai devreme. Mai sunt și de ăștia grăbiți, astăzi trebuie să mutăm ouăle, nu știu ce se grăbesc în halul ăsta. Ăsta, că normal ar trebui să iasă mâine, poimâine, răspoimâine, încolo, el iese din seara asta. Ăsta, nu știu dacă e de Australorp, nu știu ce e. Vedeți, și noi ne raportăm la rata de ecloziune din ouăle care au fost puse aici. Ăsta nu a format, nu pot să vin să am pretenții de la asta să iasă ceva dacă ouul nu a fost fecundat. Sau ceva pe parcursul incubării s-a întâmplat, dar... Ăsta mai mult ca sigur am avut o speranță de atunci mi-aduc aminte că mi s-a părut că ăla n-a format, dar am avut speranță, am zis, bă, te rog, formează și tu, dar nu funcționează așa, nu putem să ne rugăm. Vedeți, aici la fel, este alb aici, sus are capacul format și pe laterală să zici că s-ar putea să fi format ceva, deși ăsta sunt șanse mari să n-aibă nimic în el, a format poate un pic și după aia la un moment dat ăsta e gol 100%, vedeți? Așa, cam atâta, cred că de acum încolo mă o să pun și în ăla, nu? Ba, nu, mai merg un rând și după aia, ca să fie cât de cât egal. La eclozor asta e treaba. Am pus acum apă, am făcut umiditatea, temperatura maximă, mai completată acum cu apă, văd dacă mai e nevoie, deși nu e nevoie la eclozor. La fel, s-ar putea și aici să fie o minciună. Hop, și cred că ne ducem jos. Scăparea a fi gol, pare să fie ceva la jumate, dar cam mic să fie doar la jumate. Și chestia asta influențează destul de tare. Ia vin un pic mai aproape. Dacă am ouăle foarte înghesuite aici și le am așa, sau mai am și ouă peste ăsta, explicați-mi mie, el poate să mănânce aici, dacă el e de obicei aici sparg ouă în două, coaja o mănâncă aici și iese după aia, dar dacă ăsta e presat într-un așa, să zicem că era până în pereți, era presat așa, ăsta foarte greu iese de aici, săracul. Și de-aia încercăm să facem să aibă și spațiu să iasă. Bun, și pe asta pot să zic antenatul, o să o dau un pic deoparte. Bun, o să o pun un pic aici. Vor intra imediat în eclozor, nu deschide 2 ori eclozorul că voi pierde de 2 ori temperatura și umiditatea. Mai durează 2 minute. Acum durează mai mult că sunt și pe filmare ca să vă arăt, dar în mod normal nu durează atât de mult
Pentru că verificam, așa fac. Iau 2 ouă, le-am verificat, le-am pus. Treaba cu șervețelele aici nu e obligatorie. Cam greu să le intre picioarele pe aici, dar mi s-a întâmplat cu un pui parcă odată și am zis, bă, dar mi-e atât de greu să pun câteva șervețele. Plus că șervețele astea trag un pic din umiditate și automat după ce umiditatea scade din incubator mai dau și ele un pic de umiditate, mai ridică umiditatea. Ăsta a format, vă zic sincer, cam așa le verific eu, că deja am mii de ouă verificate și încerc să mă mișc mai repede. Și acum ajungem, de-aia le las. Uite, ia vină cu asta, să mi s-a părut. Fii atentă, ia vină cu. Asta a fost ou care a fost spart. Stai că nu știu cum să pun ca să se vadă. Se vede? Se vede. Aici, uitați, se și vede. Deși a avut buba, el a format. Și să vedem ce o să iasă din el. Las întotdeauna la final. Uite, încă unul, vezi? Sunt 3 care m-au păcălit. Atunci când am făcut mirajul, sau poate a fost prea devreme făcut mirajul, deși nu mi-aduc aminte să fost prea devreme. Pe astea le las deoparte pentru că le voi arunca, dar ca să am loc aici să mă desfășor. Și continuăm cu astea și să ajungem la moțate. La moțate fiind cererea cea mai mare și cam în mare parte anul trecut lumea pentru moțate a venit și norocul meu că mai aveam și alte rase, pentru că omul cumpăra 2, 3, 5, 10 moțate și zicea, ai și australorp, pentru ce-s bun ăștia? Le explicam, uitați, sunt bun pentru ouă, luau și australorpi. Da, adică vedetele au fost astea, să zic așa, moțatele. Bun, și mai avem 2 de altă rasă și acum vin, ia uite-l, vezi cum a păcălit și ăsta? Lasă-l aici, să le aruncă, că n-avem ce să facem cu ele și avem undeva la, nu știu câte ouă, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 de ouă de moțată și începem. 1 a format, 2, 3 ouă au format, bă, ce treabă fac cocoșia, 4, 5 au format, 6, 7, băi, ce cocoș de nota 10, hopa, hai că i-am lăudat. Mai stai un pic, să vedem din câte n-au format. Așa, văd că mai am un australor pe acolo și caută. Bă, au format bine, măcar 20 de moțate dacă avem. E parfum. Fiind de în anul acesta doar aici, de anul care vine de fapt, acum, din momentul ăsta, dar de la anul doar aici vom fi la domeniul Anghel și ne vom putea ocupa mai serios. O să facem și matca mult mai zdravă. Moțate mai avem foarte puține. Acum este nevoie de bani și de-aia nu ne reușim să ne facem matca, pentru că nu prea putem să oprim acum foarte mulți, adică la ora actuală m-aș ocupa și de pui, dar principal m-aș ocupa de matca mea. Noi avem un număr de capete pe care le-am păstrat pentru matca noastră, dar nu-mi permite spațiu de mai mult de atâta, la ora actuală. Spațiu și nici timp. Astea sunt așa, ăsta cu ăsta, intră la cuptor. La cuptor ce facem? Îl oprim, nu umblăm cu el deschis, l-am deschis frumos, vin repede acum, țaca-paca cu astea 2 și la revedere, nu mai umblăm. Ce o să fac? Mâine, după amiază, voi veni să verific că... dar noi oricum în curând îl avem pe ăla ieșit, care piuia. Așa, o dată. Și a doua oară, știți? Dacă nu mai stai știți în picioarele mele, ar fi... Puh. Am închis. După cum vedeți, avem aici, ca să fie o incubare cât mai bună, piuie, se vor ridica toate și umiditatea și temperatura și aia a fost. Aici nu mai umblăm, gata, până mâine seara aici nu mai avem nicio treabă. Maxim mai venim și ne mai uităm înăuntru să vedem, bă, care a ieșit sau astea, dar ne uităm pe geam. Domnul Dinu de-aia a pus geamurile astea special ca să te uiți un pic, bă, ia din ce a ieșit. Acum oprim iarăși pe ăsta, aprindem lumina, luăm etajul 2 care are un pic mai multe ouă. Din păcate acolo avem un ou care e spart, cred. Ba nu, e doar murdar. La ouăle care au fost crăpate sau sparte sunt șanse mari să facă presiune ou. Când ai pus mâna pe el, bubuie. Nu vă doresc să sară chestia interiorul oului pe voi în momentul ăla, pentru că o să vă spălați cu Domestos. Vă spun 100%. Avem 2, avem pasta. Mamă, ce iurea am pus noi aici? Nu știu ce le-am pus așa, am lăsat jumătate. Ca să mai circule aerul, am lăsat. De fapt, n-am pus iurea, am pus-o cu cap, dacă mă întrebați. Aici știu sigur că avem mai mult Plymouth și Brahma pe lângă australor. În asta de aici, în seria asta. Și în următoarea care e pusă, când am pus-o? Ieri. Alaltăieri. Nu, ieri am pus-o. Dar las că închid eu ăla. Bun, ca să nu afectăm celelalte ouă, cât timp facem mirajul la alea, lăsăm pe ăsta să meargă în continuare. Gata, am rămas fără memorie, acum le luăm pe acestea să le facem mirajul. Aici ne dăm seama cu ce rămânem sau cu ce nu rămânem. Vedeți, acesta de exemplu, mă cam păcălește, cred. A format vene, dar uitați, de exemplu, ăsta îmi zice 100% că a format. V-ați spus, la ce nu sunt sigur 100%, îl las pentru că
Mai facem o dată mirajul când le mutăm. Am avut mai multe aici de muțată. Aba nu, cam tot așa am avut. Vedeți, murdar, l-am lăsat așa decât să stau să-l șterg, pentru că atunci scădeam șansele să mai iasă ceva din el. După cum vedeți, și murdar cum e, a format. Nu zic că e cel mai corect așa, eu așa fac și așa funcționează la mine. Asta e bine când bagi la incubat, pentru că eu acum dacă îi dau cuiva 32 de australori, nu are cum să-mi spună că nu a ieșit. Uitați-vă, am verificat deja, sunt vreo 20 aici, cu 10 aici, 32 și doar 3 n-au ieșit bine. Adică asta înseamnă un 10% care n-ai cum. Așa, dacă n-am fi băgat noi la incubat din ouăle noastre, putea oricine să vină să zică, bă, dar nu-s bune ouăle voastre. Așa n-are nimeni cum să-mi spună nimic, pentru că bag în continuu, pentru că sunt perioade poate în care cocoșii obosesc și zic, bă, eu intru în concediu, nu mai coțăi. Bun, și asta intră înapoi în incubator acum și nu mai îmblăm la nimic. Acesta a fost video cu câteva sfaturi pentru o incubare corectă, pentru o rată de ecloziune cât mai mare. V-am arătat cum facem și mirajul, v-am arătat cum mutăm și ouăle din incubator în eclozor. Dacă doriți incubatoare performante, dacă vreți să faceți pasul să săriți de la incubarea hobby la incubarea profesională, vă las link în descriere, puteți să sunați pe domnul Dinu, îi spuneți exact pentru ce aveți nevoie și dânsul vă sfătuiește ca să faceți o alegere cât mai bună, plus că veți avea parte de asistență pe toată perioada incubării. Cam atât pentru astăzi, eu am fost Alexandru, fermierul vostru preferat. Nu uitați, mă găsiți pe Facebook, Instagram, TikTok și YouTube, domeniul Anghel. Nu uitați, dacă vreți puișori, înscrieți pe Facebook, Instagram, domeniul Anghel și până data viitoare susțineți producătorii locali. Pa!